servit pește, mulțumesc. Uite la fugi. Ce aduni în pace. Ai, ai, ai. Ai, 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 ce cute. Wow! Wow, indeed. Vezi ca ochii roșii? Tu vezi ce blăniță, pene, blăniță, Asta e cam violent. frumoase, frumoase. Da, astea sunt un picuț mai mici decât alea, vezi? Da, Sunt un picuț mai mici, un pic. lasă-l tu pe ăla alb, tu cum nu face nimica. Smigați-mă una așa aproape. N-auzi de asta albă, dar mai este negre. Uite-l fugărește, uite-o leacă, uite Am acolo. văzut. Uite, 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 uite. Uite-l fugărește. Na, prostanco. Cred că ăla e mascul. Cred că da. N-arățușcă? N-arățușcă. Uite, fugărește pe ăla, mă! Lasă-l, mă, nu mai fugări, că nu face nimica. Deci la rățușcă. Da, și la rățușcă.